oaspeți, astăzi, 5 august, o zi foarte importantă în familia voastră, căci anume astăzi ați venit aici, în această sală, în fața nașilor, în fața părinților, în fața oaspeților, pentru a spune un ferm da. V-ați jurat dragostea, v-ați jurat fidelitatea. Nouă nu ne rămâne decât să vă dorim multă, multă sănătate, fericire, armonie în familia dumneavoastră. Și se spune că atunci când dragostea nu încape în două inimi, apare a treia. La voi a avut loc acest eveniment. Să vă creșteți ușor îngerașul vostru și să știți că într-o familie bărbatul este capul, dar femeia este coroana. Și, stimate mire, uite bine la miresuica ta. Dacă ceva nu-ți va plăcea la ea, să nu spui nimănui, dar să o faci așa cum îți place ție. Și atunci va plăcea la întreaga lume, casă de piatră vouă. Noi oferim servicii surprize pentru tine și vom pune tradiționala noastră întrebare. Cum credeți cine a solicitat felicitarea? Nu aveți idee. Haideți să vedem! Uitați-vă că aveți aici un tablou mare și frumos care vă va ajuta să vă aduceți aminte de aceste persoane. Ține miresuica această floare. Acest tablou. Și sigur că avem și un mesaj care vă aparține. Scumpii noștri, Dorina și Sergiu, dragostea este cel mai frumos lucru care leagă doi oameni. Astăzi a venit o zi mare, când ați devenit soț și soție. În cea mai frumoasă zi din viața voastră, suntem alături de voi, cu inima și cu gândul. Și urăm numai dragoste armonioasă în drumul vieții, casă de piatră și copii sănătoși. Să vă iubiți mereu ca în această zi minunată și să aveți o viață plină de visuri și împliniri împreună. Va veni vremea când veți întâmpina dificultăți. Atunci când vor apărea acestea, amintiți-vă de iubirea care v-a dus în fața altarului și întindeți o mână unul celuilalt. Vă urăm drum bun și netet, dar și puține obstacole ca să puteți prețui ceea ce aveți. Vă urăm putere, încredere și dragoste. Și nu în ultimul rând, vrem să felicităm părinții, deoarece pentru ei această nuntă e un eveniment foarte important și emoționant, căci în această zi copiilor devin independenți și părăsesc cuibul părintesc. În întreaga lume nu mai există oameni mai apropiați și mai dragi decât mama și tata. Noi le dorim multă sănătate și bucurie din partea voastră. Azi noi cântăm dragostea voastră. De azi nu mai există tu sau eu, astăzi sunteți mire și mireasă în fața noastră și a lui Dumnezeu. De azi veți respira același aer, veți fi un suflet și un gând. Noi vă dorim să aveți în noua cale belșug, noroc și multe bucurii. Vă dorim o viață frumoasă, să fiți o familie armonioasă, zile fericite, nopți fierbinți, copilași deștepți și cuminți. Vă dorim să vă susțineți mereu, să fiți împreună și la bine și la greu, să fiți toată viața un suflet și un gând și să aveți tot ce e mai bun pe acest pământ. Ne cerem iertare că în această zi importantă nu vă putem fi alături, dar cu sufletele și gândurile suntem aproape. Cu mult drag, Cristalina, împreună cu Alin. Felicitări vouă! Să știți că prin intermediul nostru sunt și ei, aici, undeva la această masă. Puteți să le transmiteți un mic mesaj? Dragă Cristalina, îți mulțumesc foarte mult pentru așa o surpriză, wow, superbă. Îmi pare rău că nu ești alături de noi, dar sperăm și cu siguranță când revii acasă vom întâlni. Vreți sănătate, bucurie, cu Elin, cu noroc în viață și
pentru asta, dedicăm și noi un pahar și pentru tine și Alina în cinstea voastră. Mulțumesc foarte mult! Ce-am mai spune? Să trăiască mirile și mireasa, dacă am putea le-am da casa, cerul, soarele, străjerul, leagănul, vântul, iar masa, pământul, amar la tine! Amar!